Nu spui și lui cum era la care te-a pus să te tragă în cercul. Nu? Hai, nu te rog. Mai fost în Franța, nu? Mai grav? Mai... Să registrez, repetul. Dacă țineți cont, dacă mă gândesc la el, să-l băgați în clipa asta, O să fie tot. aveți la mine un cadou. Ați luat? Chiar nu ați luat cadou? Aveți? Am avut că ai exploatat. Ieta, ia vine. Plecați, da? Asta cred că să mă ajunge ceva. Dacă nu aveți, Gata, l-am ieșinat. Venea la... Am văzut așa o rețină să vorbesc cu el. Ne filmezi! Ce crezi?
semn negative.
Vrei să schimbăm mai? Masa dusă.